Combaterea coronavirusului necesită un efort comun. Voluntarii susțin instituțiile publice. Polițiștii gălățeni sunt aproape de dumneavoastră. Efortul autorităților ar fi insuficient fără cooperarea totală a cetățenilor. Respectați indicațiile polițiștilor de frontieră la trecerea frontierei de stat. Completați corect formularul. La apariția simptomelor reale ale bolii, vă rog să apelați Vă rog să respectați cu strictețe regulile de igienă. Spălați-vă pe mâini corect, cu apă și cu sabun. Sănătatea cetățenilor reprezintă prioritatea autorităților. Baza bună trece primejdierea.